cunoașteți despre ajutoarele care vin din România? Da, Ați auzit? Da. Și ce ați auzit dumneavoastră Am despre auzit că asta? la sud, încolo, au făcut grădiniță, au făcut... Aha, corect, da, prin mai multe sate. Avem peste Da. 1000 de grădinițe Da, renovate, avem autobuze pentru elevi donate, burse pentru studenți universități deschise la noi în Republica De la Moldova, români. ajutor financiar cu... Și cât nu fac și cât nu ne dau, și la proști tot rușii buni. Mhm, Da, da, sunt ăștia de acord cu sunt dumneavoastră, care- da. Ei ne-au ajutat Da. foarte mult. Da, Dar da, dumneavoastră ce da. credeți? Ar fi bine ca ei să ne ajute în continuare? Cum? Să cerem ajutor în continuare. Tocmai din această cauză, noi avem o scrisoare în care îi mulțumim României pentru ajutoare și cerem în continuare ajutor cu apărare comună ca să menținem pace și liniște în țară, deoarece nu am dorit să avem așa o situație ca și în Ucraina. Investiții să vină din Occident și România pentru a crea locuri de muncă, mai ales în sate, deoarece în sate este o problemă foarte majoră cu locurile de muncă, din cauza care mult tineret pleacă peste hotare și lasă, da, Și dacă chiar și găsesc ceva de lucru tare, e... puțin plătit. Da. În România, salariile și pensiile sunt de 2-3 ori mai mari de la noi. Și infrastructura să fie dezvoltată, drumuri, apă trasă, canalizare, că avem nevoie de aceste Da. condiții. Uite, mai e bătrâni cum așa, dar tineretul ăsta să mai... Dar totuși avem nevoie de o modernizare în țară. Da. Avem nevoie și de ajutor cu pensiile și leacurile pentru bolnavi. Da, Pensiile sunt da. destul de mici și Da. această pensie la bătrâni pleacă la farmacie Da, pentru e că mă duc la medicamente. farmacie, Luptă cu corupție și birocrație, Da. ca să se dezvolte țara mai repede, dar ce corupția este foarte mare Da, la noi în da. Republica Moldova, de la Intrat care în se... sânge și greu iasă. Da. Greu le scoate gheata mai Sandu. Deoarece Tare. din cauza acestei probleme mai avem și alte probleme încă mai Da. grave. Dumneavoastră ați fi de acord cu această scrisoare să ne lăsați semnătură? Fără greu. Cum vă numiți? Au fost donate mai multe ajutoare din România, cum ar fi 236 de autobuze pentru elevi, burse pentru studenți basarabeni în România. Au fost ajutor financiar nerambuscabil, la fel pentru proiecte ecologice, la fel bani s-au adus, ambulanțe, elicoptere, vaccinuri și peste 1000 de grădinițe renovate. Și avem la fel o petiție în care mulțumim României pentru ajutoare și cerem în continuare asistență cu, adică ajutor cu apărare comună ca să menținem pace și liniște în țară. Pentru că dacă sunteți la curent cu situația din țara vecină, din Ucraina, nimeni nu ar dori să fie în aceeași situație. Investiții să vină din Occident și în România pentru a crea locuri de muncă, mai ales în sate, pentru că multe oameni pleacă peste hotare și lasă satele pustiite din cauza lipselor locurilor de muncă. La fel, infrastructura să fie dezvoltată, adică drumuri, apă trasă, canalizare, pentru că la fel în multe sate lipsesc aceste lucruri de primă necesitate. Ajutor cu pensii și leacuri, medicamente pentru bolnavi, pentru că la fel mulți pensioneri spun că dau ultimii bani la farmacie pe medicamente. Și numai decât lupta cu corupția și birocrația ca să se dezvolte țara mai repede, pentru că din cauza corupției și apar celelalte probleme. Ați fi de acord să semnați așa o petiție pentru a o trimite în România? De acord cu tot ce spus înțeles. este, iată.